Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Voi începe în prima parte cu descrierea tranzitelor astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Voi încerca să vorbesc cât pot de tare, am ceva probleme cu vocea. Pentru voi, dragii mei, luna noiembrie este precum o călătorie dintre lumină și umbre. Noiembrie este o lună a întâlnirilor karmice, a revelațiilor relaționale și a renașterii prin ceilalți. O mare parte din energia acestei luni, să știți că se concentrează pe zona parteneriatelor, a conștientizării de sine și a transformărilor emoționale profunde. Marte, când își începe tranzitul în Săgetător, activează casa a șaptea. Această casă reprezintă relațiile, parteneriatele, alianțele și opozițiile. Cu Marte aici, energia se canalizează spre dinamica dintre eu și noi. Pot apărea tensiuni sau discuții aprinse, dar și dorința sinceră de clarificare și acțiune în relații. Este un moment în care înveți să-ți afirmi limitele, să îți asumi dorințele și să cauți echilibrul între libertatea personală și angajamentele autentice. Marte în Săgetător îți cere onestitate și curaj. Mai bine un adevăr incomod decât o pace falsă. Marte în Săgetător este și o energie care aduce la pachet impulsivitate și nerăbdare. Iar voi, pe parcursul acestei luni, indicat ar fi să vă țineți în frâu emoțiile, să nu luați lucrurile personal, mai ales în ceea ce privește clienții, prietenii cei mai buni, partenerii de viață sau partenerii de afaceri. Pentru că va exista această nerăbdare, acest flux continuu de informații, s-ar putea să fii și foarte obosit și să aveți parte și de foarte multe întâlniri sau interacțiuni. Marte în Săgetător aduce, să știți, la pachet și ceva energie jovială, distracție. Foarte binevenită de altfel. Apoi avem luna plină din Taur, în casa a 12-a, iar aici este domeniul lumii interioare, al subconștientului, al viselor și al proceselor karmice, al inconștientului colectiv. Luna plină aici scoate la suprafață tot ceea ce a fost ascuns. Frici, de cine ți-a fost dor, amintiri vechi, dar și revelații spirituale. Poți avea vise destul de intense, sincronicități, dar și momente de vindecare profundă. Este o perioadă de eliberare emoțională în care subconștientul tău se vindecă de greutățile vechi. Ce mai este foarte important cu o lună plină aici în Taur, îți poate revela practic cele mai ascunse frici în ceea ce privește banii, stima ta de sine, dar și modalitatea în care s-ar putea unii dintre voi să aveți niște obiceiuri nesănătoase în ceea ce privește alimentația. Poate mâncați compulsiv și nu vă dați seama, tocmai pentru că vă căutați acea nevoie de stabilitate. Frici cu banii provenite pe linie maternă sau din casa părintească sau încă din pântecul mamei. Poate vă este de ajutor această informație. Apoi o avem pe Venus, care își începe tranzitul în Scorpion, în zona casei a 6-a, unde regăsim munca, sănătatea, rutina, obiceiurile, echilibrul dintre corp, minte și suflet. Va aduce armonie în rutina zilnică, îți îndulcește cumva relațiile profesionale și te ajută să găsești frumusețe în disciplină. Este o perioadă bună pentru a schimba modul în care ai grijă de tine, pentru a vindeca corpul și pentru a aduce iubire în viața ta de zi cu zi. Venus în Scorpion s-ar putea să fie o energie destul de concentrată când vine vorba despre lucrurile pe care le faci în fiecare zi, să ajungi la o stare ușor obsesivă în ceea ce privește rutina sau să vrei să faci mai mult sport dintr-o dată. Poate aduce la pachet și gelozie sau poate aduce o nevoie de a controla anumite lucruri. Se poate înfiripa și o mică idilă cu cineva de la locul de muncă, în cazul în care sunteți deschiși la așa ceva, mult spor să aveți. Foarte importantă în această lună va fi retrogradarea lui Uranus, care se întoarce în Taur, activează și el casa a 12-a, acționează ca o scânteie de trezire interioară. Uranus este rebelul, schimbarea se petrece în profunzime, în straturile subtile ale conștiinței. Este un moment de descărcare energetică a traumelor și a fricilor inconștiente, despre care vorbeam la luna plină din Taur, mai ales cele legate de bani și de partea financiară.
Poate aduce și multe experiențe spirituale neașteptate sau întâlniri karmice. Deși poate fi ușor destabilizator, Uranus îți oferă și șansa de a te elibera de tiparele vechi, de tot ceea ce te ține prizonier în propria ta minte, practic de toate acele obiceiuri pe care nu le vezi. Retrogradează Mercur în Săgetător, în casa a 7-a, unde deja este Marte, și această perioadă este bună să revizuiești. Comunicarea în relații, pot reapărea din trecut oameni, parteneriate care cer clarificări sau situații care sunt nerezolvate, pentru a le rezolva desigur. Este o perioadă ideală pentru a reevalua modul în care comunici cu ceilalți, ce înseamnă pentru tine un acord, o promisiune, un contract, o alianță. Mercur retrograd în Săgetător caută adevărul, chiar dacă îl găsește în tăcere. Este recomandat să nu facem tranzacții, să nu semnăm contracte sau să reevaluăm, să corectăm ceea ce deja a fost semnat. Jupiter, marele Jupiter, retrogradează în Rac pe zona casei a 2-a, iar acest lucru va fi de mare impact pentru noi toți de altfel. Iar acest lucru sigur că ne va afecta pe toți. Casa a 2-a guvernează valorile, resursele, finanțele și stima de sine. Jupiter retrograd îți aduce acum în prim plan ideea că trebuie să reanalizezi ce preț pui pe tine, dar și pe lucrurile pe care le ai, pe care le-ai dobândit, ce crezi că meriți și cum îți gestionezi energia materială. Este o perioadă de reechilibrare financiară, dar și de maturizare interioară. Înveți că abundența începe cu încredere, din încredere și nu din control. Poate fi o perioadă foarte bună în care să se reaprindă în tine ideea de a schimba locuri de muncă, poți renegocia niște contracte mai mari, mai ales prin perspectivă legală, prin perspectivă juridică. Este o perioadă foarte bună în care să prinzi forță, să-ți recapeți echilibrul emoțional, să nu iei lucrurile personal, să nu te lași intimidat sau să nu-ți fie teamă, pentru că te poate ajuta Jupiter în Rac să atingi un punct de echilibru acum în perioada de retrogradare, pentru ca ulterior să poți multiplica tot ceea ce acum trasezi ca obiectiv. Avem lună nouă în Scorpion, în casa a 6-a. Asta înseamnă un nou început în viața ta de zi cu zi, un alt mod de a lucra, un alt mod de a-și gestiona sănătatea și de a-ți organiza viața. Poate fi o perioadă în care alegi să te vindeci prin schimbări practice, ce mănânc, cum mă mișc sau simplitatea mediului în care îmi desfășor activitatea. Energia Scorpionului face ca aceste schimbări să fie durabile, pentru că vin din profunzimea motivației tale personale, dar și sufletești. În general, dacă Taurul este cel care acumulează, Scorpionului nu prea îi trebuie nimic. În consecință, cu aceste tranzite, s-ar putea unii dintre voi să fie nevoie să mâncați mai puțin sau să vă detoxifiați organismul, pentru că Scorpionul scoate și elimină tot ceea ce nu mai este bun și sănătos în corpul fizic. O aveți pe Venus aici, aveți o lună nouă în Scorpion, care spune că trebuie să fiți mai atenți. Tot ceea ce acumulăm trebuie să-și iasă, tot ceea ce simțim trebuie transformat și alchimizat. În rutina noastră, dacă nu scăpăm de obiceiurile nesănătoase, se vor cumula și vom deveni o victimă a propriilor noastre obiceiuri nesănătoase care se petrec la nivel inconștient. Soarele și începe și el tranzitul prin Săgetător, intră în casa a 7-a, unde avem deja planete, luminează și el zona relațiilor și a parteneriatelor, unde Marte și Mercur în retrogradare își fac deja de cap. O perioadă intensă în care legăturile semnificative sunt testate și transformate. V-am spus că va fi o lună activă pentru voi în acest sens. Aduce adevăr, conștientizare, vezi clar cine ești în raport cu ceilalți, ce relații îți cresc lumina și care ți-o diminuează. Asta înseamnă că s-ar putea pe perioada ce urmează, în perioada ce urmează, să simți nevoia să petreci mai mult timp în preajma oamenilor care sunt mai vivaci, mai plini de vitalitate, mai optimiști și chiar mai glumeți, și să eviți mai mult ca oricând compania oamenilor care sunt împovărați de probleme, mai triști, mai pesimiști sau chiar ușor depresivi. Își revine Saturn în mers direct în Pești, pe zona casei profesiei, aici unde regăsim cariera, statutul, direcția în viață, menirea.
Vei simți o maturizare profesională, este un apogeu, o eliberare. Poți simți însă și presiunea responsabilităților, dar și satisfacția eforturilor bine făcute. Își cere să-ți construiești reputația cu răbdare, integritate și realism. Dacă ceea ce faci este bine sau dacă locul în care ești este bun. Saturn, alături de Neptun aici, mai au o ultimă zvâcnire. Se dezintegrează, se dizolvă, practic, iluzia vechii vieți profesionale. Am crezut cândva că jobul meu mă va ține în viață și îmi va oferi prestigiu. Această lună te va pune să te întrebi, oare așa este? Și nu în ultimul rând, Venus, zeița iubirii, începe și a tranzitul prin Săgetător, tot în casa a 7-a, petrecere mare la voi acolo și aduce o notă mai caldă și mai luminoasă în planul relațiilor după săptămâni de clarificări și tensiuni. Este o perioadă în care poți reînnoda legături, poți atrage oameni noi care să te inspire sau poți vindeca relații mai vechi. Venus în Săgetător vrea libertate, distracție, iubire, relații bazate pe adevăr și creștere, idealuri comune. Venus în Săgetător aici îți poate aduce în preajmă și oameni care nu sunt neapărat de aceeași naționalitate cu tine sau oameni care poate au avut experiențe de viață trăite împreună sau în preajma altor culturi. Sinteză una peste alta, luna noiembrie pentru tine aduce multe revelații, te poate ajuta să scapi de niște frici în ceea ce privește banii. Fricile legate de bani te poate ajuta să clarifici foarte multe lucruri din punct de vedere oficial în relațiile tale, fie la nivel legal, fie la nivel personal. Pot cădea niște măști, poate ieși în lumină acum ceva ce doreai să știi la nivel de carieră și acolo capeți claritate, vei înțelege dacă merită sau nu să faci anumite lucruri pentru că vei avea prilejul să te reorientezi. Structură, responsabilitate și consolidarea statutului cu Saturn în Pești, să știi că este ultima zvâcnire în care imaginea ta așa va rămâne pentru mult timp de acum înainte. Vei rămâne în istorie precum te comporți în acest moment, sub o formă sau alta. O lună bună. Să vedem ce ne spune și oracolul. Berbecul. Foarte interesant. Aveți Berbecul în casa a 11-a, planuri noi de viitor. Voi vă pregătiți pentru o nouă schimbare, o schimbare majoră sau practic aveți timp la dispoziție, răgaz, până la sfârșitul lunii februarie să încheiați niște lucruri, să luați niște hotărâri importante, pentru că ulterior cărțile vor fi deja așezate pe masă, în văzul tuturor, zarurile vor fi fost deja aruncate. Avem cuibul, transformarea, schimbarea, exact ce spuneam, schimbarea care vine, pionierat, un proiect nou, o casă nouă, o căsnicie nouă, noutate, să vă înnoiți, dar și la nivel de mentalitate, să dizolvați tiparele acelea vechi care vă țin pe loc. Poate fi o sarcină sau poate fi un proiect nou, ceva ce implică viitorul, ceva vizionar, ceva ce implică mai mulți oameni sau este extrem de amplu. Voi veți ști fiecare după caz. Și Mercur, guvernatorul vostru care retrogradează în Săgetător, fix în semnul din opoziție. Ceva vă dă peste cap, o revelație. Se pot schimba niște planuri, puteți avea parte de niște amânări, dar care au un sens. Găsiți sensul pentru a înțelege cum să deblocați respectivele lucruri. O putere magnifică de manifestare și balanța. Mai mult echilibru, avem un rege de spade. Să gândiți analitic, să gândiți cu minte limpede, să gândiți clar. Luna aceasta vă indică foarte multă diplomație, să faceți lucrurile cu foarte mult tact și procedural corect. În orice domeniu din viața voastră. Nouă de spade, cavalerul de monede, turnul, îndrăgostiții și regele de bâte. Relațiile. Pe zona de relații se clarifică
niște lucruri care v-au dat peste cap, ați fost prinși în niște negocieri, ați fost prinși în niște discuții interminabile pe care acum le puteți gestiona și încheia prin a pune piciorul în prag, realist, printr-o negociere foarte fermă, foarte coerentă. Pentru voi este o lună a coerenței, să fiți constructivi în abordare. La nivel de relații, s-ar putea să fie o perioadă în care să ajustați acele conversații sau acele situații din relațiile voastre de cuplu unde aveați parte de reproșuri sau de certuri zilnice, având în vedere că veți avea active casa a 6-a și casa a 7-a, pe semne că există un stres recurent căruia puteți să-i spuneți stop, dar printr-o decizie, printr-un angajament. Cineva își ia un angajament ferm, voi sau cineva drag vouă. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care uite că puteți întâlni pe cineva. Când intră Uranus în retrogradare, este cumva o șansă inedită și Mercur în Săgetător. Să reluați niște discuții, să reluați o conexiune cu cineva, pe de o parte, sau să cunoașteți pe cineva nou, dar să aveți o puternică senzație de suflete pereche. La nivel de plan material, Saturn, când își reia mersul direct prin Pești, vă ajută să generați mai multe idei constructive, să implementați mai multe dintre discuțiile sau punctele din concluziile ședințelor în care poate ați fost cu o lună anterior, pentru că există evoluție, există energie în acest sens. Pot fi niște discuții la nivel financiar, o creștere la nivel financiar și niște contracte noi, niște colaborări. Pentru alții dintre voi mesajul este unul foarte clar. Atenție ce sacrificați pentru bani, pentru că de fapt sănătatea este mult mai importantă. Să vedem mai departe. Justiția, casa a 7-a. Se rezolvă niște lucruri acolo unde așteptați niște răspunsuri. Răspunsurile nu vor întârzia să apară. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o remediere a unui conflict, o mediere a unui conflict, o anulare a unui divorț, o răzgândire în ceea ce privește o separare, o împăcare și o vindecare. Poate fi o căsnicie, o cerere în căsnicie neașteptată, venită de nicăieri. Lumea, un apogeu, iar aici vă ajută Saturn când își reia mersul direct în Pești, forța leului, mai ales pentru aceia dintre voi care aveți luna în leu. Este o lună foarte bună, uite, regele de spade și regele de bâte se confirmă cărțile. O lună foarte bună să prindeți curaj, tact și diplomație, să vă urmați direcția, țelul. Atenție că este foarte multă energie masculină aici și trebuie să o încorporăm pe Venus din Scorpion în abordarea noastră, în sensul în care este bine să fim puternici, să avem argumente puternice, dar deopotrivă iubitoare, blânde. Se poate să ajungeți la un consens cu cineva, se poate să aveți parte de o lună foarte activă și foarte dinamică în ceea ce privește domeniul medical, să faceți niște analize sau să fie nevoie să faceți mișcare, să vă stabiliți mai degrabă un program foarte clar în ceea ce privește sănătatea corpului fizic. Pentru alții dintre voi este o nouă etapă, un nou loc de muncă după o perioadă de absență sau după o perioadă în care nu ați avut un loc de muncă. Ceva, un capitol important, măreț se încheie. Curaj, curaj, curaj. Să faceți față unor lucruri. Avem 2 de bâte. Curaj să implementați ceea ce gândiți să faceți acum. 2 de cupe. Pentru unii dintre voi este o relație fructuoasă. Ceva bun se întâmplă, cineva prinde curaj sau va fi o discuție foarte intensă, foarte interesantă, foarte profundă cu cineva drag vouă, cu omul cu care sunteți într-o relație, pentru a vedea dacă mai sunteți aliniați la același sistem de valori sau nu, dacă vă mai doriți aceleași lucruri sau nu, pentru că există o diferență aici. Să vedem și financiar ce vă spune luna. O negociere, claritate în relații. Uite,
Există o negociere, există o înțelegere, ajungem la un acord, o negociere care, sau o discuție, da, o vânzare, o cumpărare, o mediere. Ajungem la o concluzie. Este o lună pentru a concluziona ceva, pentru că voi vă pregătiți de un început, sfârșitul lui februarie. Și diamantul, berbecul, din nou, o nouă identitate, o cerere în căsătorie, un divorț poate fi, o nouă funcție, o nouă titulatură, o promovare poate fi, sau este vorba despre găsirea sensului în viața voastră, să știți cine sunteți, ceva se întâmplă la nivel psihologic, la nivel inconștient, subconștient, se îndepărtează, se înlătură o foiță de ceapă, Uranus în Taur vă zguduie puțin temelia, pentru că de la bază a început totul, trebuie să lăsați niște pietre grele în urma voastră. Așa cum am început, o lună între umbră și lumină. Toate aceste lucruri țin de alchimie, de voință personală, să vedem ce ne spun și talismanele. Un consult oftalmologic, în primul rând pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi este vorba despre schimbarea percepției. Văd prin ochii celorlalți în relația de iubire. Oglinzi spirituale, față în față cu versiunea mea, față în față cu bucăți din mine. O poțiune magică, o declarație de iubire, o discuție pentru a înțelege unde mergem, către ce ne îndreptăm. Pentru alții dintre voi este asul din mânecă, chinta royală, tezaurul găsit, comoara descoperită. O împăcare este posibilă, judecata. O împăcare este posibilă, nu aruncați încă mingea în aer, gândiți-vă bine. Pipa păcii, un tratat de pace, un tratat de negociere, poate lucrați în diplomație unii dintre voi, o veste extrem de bună, ceva senzațional de bun vă bucură, poate fi o sarcină, puteți deveni părinți, puteți deveni bunici, o intervenție senzațională, un ajutor senzațional. La nivel alimentar trebuie să interveniți, să lucrați mai mult la obiceiurile voastre alimentare. O bucurie din partea cuiva drag, cineva vă iubește. Sau fi mai blând, fi mai flexibil, fi mai emoțional. Intră Venus acolo în Scorpion, te face mai profund. Gemenii ca arhetip sunt foarte mentali. Vorba dulce mult aduce. O transformare fantastică. Semnarea unui contract, ceva, o titulatură, o diplomă, un certificat, un premiu, un trofeu, fiecare după caz. Inițialele sunt F și Q. Întrebări și răspunsuri. La întrebările pe care le aveți, începând cu această lună, veți primi rând pe rând răspunsurile. Și QFS, tehnologie cuantică. Cuantică. Uranus va sta de acum înainte 7 ani, 8 ani, nu m-am uitat exact până când, în Gemeni. Și odată cu ingresul lui Uranus în Gemeni, apare un val masiv de tehnologie. Lumea se schimbă și voi veți fi agenții schimbării. Prin arhetipul vostru se va întâmpla acest lucru. Desigur, și cu Pluton în Vărsător, și cu Saturn și Neptun în Berbec, dar lucrurile încep cu voi. Viitorul începe azi. Eu vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!